Astăzi, dragilor, vom vorbi despre sunetul și litera N. Care-i litera din notă la început de drum prezentă? Apare și narcisă, nas, nămol, dorință. Dacă o rotești spre dreapta, imediat își schimbă fața, iar din nor devine zor. La ghicit îți doresc spor. Acum, dragilor, vă propun să puneți degețelul pe litera N din următoarele cuvinte. Banană, bufniță, Moș Nicolae, sanie, Moș Crăciun, nisip, minge. Acum, dragilor, vă propun să despărțim în silabe următoarele cuvinte. Tren. Câte silabe are acest cuvânt? Tren. O singură silabă, bravo. Ceaun. Ceaun. Câte silabe are acest cuvânt? Ceaun. Are 2 silabe, foarte bine. Inimă. Inimă. Câte silabe are acest cuvânt? Inimă. Acest cuvânt are 3 silabe, foarte bine. Nuielușă. Nuielușă. Câte silabe are acest cuvânt? Nuielușă. Acest cuvânt are 4 silabe. Bravo, dragilor! În continuare, vă propun să alcătuim propoziții cu cuvintele pe care le-am despărțit anterior. Tren. Am văzut un tren. Ceaun. Bunica spală un ceaun. Inima. Inima îmi bate tare. Nuielușă. Moș Nicolae aduce copiilor neascultători o nuielușă. Foarte bine, dragilor! Sper că v-a plăcut activitatea de astăzi. Pe curând! Pa, pa!